Cred că măcar o dată în viață ai auzit de expresia aia că am un gol în inimă, am un gol în suflet, ceva care lipsește de acolo. Și măcar o dată în viața ta cred că ai văzut cel puțin un om care are totul și tot lipsește ceva din el. Și un om care nu are nimica, dar parcă e mai împlinit decât absolut oricine altcineva. Golul respectiv care fiecare om îl simte la un moment dat. Piesa aia care lipsește e infinită. Și e cam absurd să crezi că ceva infinit poate să fie umplut cu ceva finit. Pe scurt, e irațional să crezi că piesa aia lipsă, care e Dumnezeu, poate să fie înlocuită de ceva din lumea asta, să zic, da? E irațional să crezi că infinitul poate să fie umplut de orice altceva în afară de infinit. Dumnezeu e piesa care îți lipsește. Hristos e piesa aia care lipsește. Dar nu mă crede pe mine. Din partea mea crede că-s nebun. Dar încearcă să vorbești cu el. Amin.